Cel ce vrea să vină după mine să se lepede de sine. Adică dacă ai venit la mănăstire, acum faci ce-ți spun eu. Și ce înseamnă aceasta? Să lase mamă. Deci nu stai toată ziua, vai mămica în sus, mămica în jos. Lasă-o bă, că n-o fură nimeni, acolo o găsești. Ea e cu treaba ei. Cel ce lasă tată, lasă-l mă acolo că nu-i mort. Roagă-te pentru el. Cel ce lasă frate, soră, holdă, casă, masă, soție și copii, auzi? Acela este vrednic de mine. Ce înseamnă să le lași? Să dai prioritate lui Dumnezeu în ceea ce se înseamnă lucrarea sfântă, misionară, scripturistică, spirituală, iar dacă timpul îți permite și situația îți permite, e categoric că dacă s-au fost și sfinți desăvârșiți, Pimen cel Mare, îl găsiți viața în luna august, vă dau numai o pildă, a fost unul din sfinții desăvârșiți a bisericii. A intrat în mănăstire și s-a rugat lui Dumnezeu așa, ca să vedeți un model de călugăr, apropo de ceea ce aveți dumneavoastră în imaginea zilnică. A intrat în mănăstire și s-a rugat la Dumnezeu așa, Doamne, dacă mă iubești toată viața să mă ții bolnav, să știu că ești cu mine și mă cercetez. Noi ce ne rugăm de obicei? Doamne, dăm sănătate, izbăvire de boală, spor, ajutor, bani, să-mi meargă casa, să-mi cumpăr mașina, să mărite fata. Ei, ăsta cerea boală. A venit vremea să moară. Și s-a făcut sănătos. Și toți frații din mănăstire au început să bucure. Băi, s-a însănătoșit Pimen, s-a sculat din pat, a venit la biserică, a cântat la strană. Și starețul care știa taina, că îl spovedea și avea duhovnic, îi spune, nu vă bucurați. Însănătoșirea lui Pimen e spre slava lui Dumnezeu. Când i-au dat sfintele taine și s-a împărtășit, i-a strălucit fața ca soarele, s-a dus în chilie, s-a pus în pat și a dormit în Domnul. Deci iată cât a fost sănătos. Din trecerea de la o viață la cealaltă, cine ar putea duce un canon de boală? Și aici nu vă dau o pildă mai grea sau mai simplă de ținut minte. Un bolnav în pat de un an, de doi, de trei, de șapte, de nouă, de zece, de 12, de 20, că rar, dar sunt între 7 și 10 și 5 ani, tot înainte, cancerele acestea. Ei, vă întreb eu, cine își dorește asemenea cruce? Își dorește cineva? Nimeni. Deci vedeți că nu avem o cale a desăvârșirii pe care o credem noi că e desăvârșirea? Mama, a început postul Crăciunului, să vezi cum circulă rețetele de post. Și aia, și aia, și aia, și aia. Ai 100 de feluri de mâncare de post, garnisite frumos cu calorii în ele, faci o burtă cât ciubărul de dat șișca la vacă iarna, te-ai săturat bine, crapă burta, spargi purecele pe burtă și că mă duc să mă împărtășesc că am postit săptămâna asta. Da, frate, da, am postit. Ei, nu-l deranjează pe Dumnezeu nici schimbarea de bucate, dar vrea schimbarea de cuget. Nu-l deranjează nici că ai mâncat de două ori. Cel ce mănâncă lui Dumnezeu mulțumește și cel ce nu mănâncă tot lui Dumnezeu mulțumește. Că de mâncăm sau de nu mâncăm, de trăim sau de murim, ai Domnului suntem. Nu-l interesează pe Dumnezeu că ai mâncat tu 8 porții sau 8 feluri. Vrea să vadă inima bună, înfrântă și smerită, asta vrea. Așa, și să vă spun de Pimen, mai departe tot o idee că ține de părerea apostolului și a sfințenii. Când a plecat la mănăstire, țup și mama în urma lui. Na, cum e mama, că e legătura de sânge. Și a venit la poarta mănăstirii și a venit starțul și a spus, Pimene, te caut o femeie la poartă. Deci țineți minte ce frumos s-a exprimat starțul, te caută o femeie la poartă. Este termenul pe care l-a folosit Iisus Hristos în Evanghelie, când s-a adresat către preasfânta Fecioară, mama lui, și Dumnezeu fiind s-a lepădat de sine, făcând voia celui ce l-a trimis, și nu voia cui vrea nu știu care. Și ce spune? Ce ți este ție și mie, femeie? Ceasul meu n-a venit încă.
Deci ce frumos. N-a spus, da, mamă, ce s-a întâmplat? Nu. Ce ți este ție și mie, femeie? Deci i-a vorbit la modul în care există între lumea spirituală și lumea materială o diferență. Și ce spune Pimen la poartă? Da, femeie, ce vrei? Sunt mama ta, am venit să te văd. Alege repede să ne vedem aici pe pământ sau dincolo în slava lui Dumnezeu. Femeia sporită și ea cu trăirea, că doar nu i s-a dus băiatul la mănăstire, fiind ea ultimul câine neortodox de pe pământ. Normal că era o femeie credincioasă. I-a zis, dacă așa e voia lui Dumnezeu, păi să ne vedem în cer, mergi sănătoasă. Nu s-au pupat, nu s-au văzut, nu s-au îmbrățișat. Stânga împrejur, în chilie și ea a plecat și nu s-au mai văzut decât în rai. Spune Viețile Sfinților, vi recomandă, super frumoase. De ce v-am dat exemplu acesta? Ca să vedeți nevoința noastră pământească cât de ușoară este față de legea cea adevărată, adică ce înseamnă legea, lege. Noi ne vedem, ne salutăm, ne împărțim vorbe bune, gustăm unul de la altul, ne sfătuim unul pe altul. Dumnezeu vrea iubire, că asta e taina, iubirea. Dar vreau să vedeți și forma autentică a ceea ce înseamnă lege. Și tânărul a crezut că el a ținut legea. Dar uite că la desăvârșire s-a împotmolit, nu s-a putut lepăda de sine. Și ce vrea să spună Hristos când spune vinde toate averile tale și împarte-le săracilor? Materialicește, poți să o iei că vinzi ce ai, țarnă, moșie și împarți, nu e o problemă. Bani sau orice altceva. Dar în Evanghelie e vorba de cu totul altceva. A vinde toate înseamnă a fi tu icoană vie și lumină în sfeșnic pentru cei ce te cunosc, făcând un gest din acesta măreț, să pășești din lumea obișnuită materială în lumea cea greu întâlnită spirituală. Adică, văzând toate neamurile și cunoscuții și rude și prieteni, băi, dar pe ăsta era putră de avere cu atâtea moșii și el s-a dus la mănăstire. Băi, mare credința asta, trebuie să mă fac și eu credincios. Iată o avere împărțită. Doi, băi, dacă ăsta care avea o funcție așa de mare și un dregător așa de bogat și știa el legea și a lăsat toate pentru Dumnezeu, băi, să știi că e ceva și cu sufletul ăsta, băi, ia să mă îndrept și eu. Băi, dar dacă ăsta totuși a urmat lui Hristos și face treaba asta, băi, o fi ceva și cu credința asta, înseamnă că nu-i numai vorbe goale. Băi, ia să mă îndrept și eu viața. Și iată cum împarți averea ta săracilor. Cine sunt săracii? Sufletul flămând de Dumnezeu, sufletul însetat de Dumnezeu, sufletul gol de Dumnezeu, sufletul bolnav fără Dumnezeu, că întrucât ați făcut celor mai mici, mie mi-ați făcut. Păi eu de ce mă străduiesc în fiecare zi să mântuiesc câte o babă? Ca să am plată în cer. Asta înseamnă să împart săracilor. Nu numai farfuria cu sarmale și cozonac că-i parastas. Cuvântul lui Dumnezeu, dezlegarea de păcate, prăvilioara, cărticica de rugăciune, împărtășania, canonul, sunt averi împărțite dumneavoastră de Dumnezeu prin slujitorii biserice. Ați priceput? Da. Ei, aceasta este esența Evangheliei de astăzi și a tânărului bogat care s-a întors întristat la casa sa. De ce s-a întors întristat? N-a înțeles niciodată și prin el multe generații de tineri că discoteca-i trecătoare, desfrâul-i trecător, beția-i trecătoare, drogul-i trecător, păcatul-i trecător, mâncarea-i trecătoare, destrăbălarea-i trecătoare, femeia-i trecătoare, viața-i trecătoare, toate trec, doar sufletul rămâne. Și atunci spune că întristarea aceea care a avut-o tânărul, o are toată umanitatea în ziua de azi când trebuie să-și întoarcă fața spre Dumnezeu. Păi numai eu am dezlegat de dimineață 100 de babe sclifosite care au început să spună, nu știu dacă am să pot să țin tot postul, dar e foarte greu. Cu atâta pește și cu ulei și cu vin s-ar putea sigur să dați în anemie. După aceea iară, părinte, cred că n-am să pot să fac tot canonul. Nici n-ai început a face o stămână de post, tu te-ai plictisit deja de canon.
asta înseamnă întristarea aceea. Adică nu te poți, tătă vara prășești, faci fân, muncești, alergi la servici, te duci la copii, vii de la copii, faci treabă. Și iarna când stai degeaba și ninge afară și pământul doarme și se hodinește, ții leni atunci să faci niște rugăciuni. Și asta din lenea de a curăța doi cartofi, că mai bine dai două felii de salam cu două ochiuri, că e mai repede. Cartoful până îl aduci din debăra, până îl speli, până îl tai roți, până îl faci pai, mai durează sau până îl fierbi. Asta e lenea, iubirea de sine. Și văzând Dumnezeu că tânărul n-a mai avut nevoie de desăvârșire, a dat o replică memorabilă care rămâne în veacul veacului. Cu a nevoie vor intra bogații în împărăția lui Dumnezeu. Adică ce înseamnă bogații în împărăția lui Dumnezeu? Să vă iasă încă o dată din cap că Dumnezeu sau biserica are treabă cu bogăția cuiva. Să ai bani, să-i întorci cu sacul. Era și un cântec, țin minte doar strofa așa, instantaneu. De a-și avea toți banii lumii să-mi stea în praf arginții, în zadar dacă ai pierdut aurul credinței. Deci nu banul te face, banul te întreține. Dai chiria, dai iei pâinea, plătești apa, plătești gazul. Credința te ține. Deci ea este aurul cel adevărat care trebuie să-ți rămână în suflet pe lângă agoniseala trecătoare. Aceea e necesară trupului. N-ai să stai în colibă și ai să mănânci ghindă sus stejar. Normal că trebuie să ai o casă, trebuie să ai un beci și în el să pui trei zarzavaturi, trei cartofi și un sac de făină să ai iarna ce mânca. Dar îl deranjează pe Dumnezeu când vede că dă soare, că dă căldură, de ploaie, că de hrană. Toată lumea s-a plâns vara asta cum crăpa de foame și slavă Domnului a fost de toate. Ca drept dovadă că nu rugăciunea noastră l-a îmblânzit pe Dumnezeu, ci bunătatea Lui față de cârteala noastră. Dă-mă să le dau să vadă că este. Și a ținut o toamnă pentru tot puturosul până la anul nou. Deci vedeți ce înseamnă bunătatea lui Dumnezeu. Dar această bogăție agonisită, nedrept, că noi primim, dar nu mai mulțumim, v-am spus, este cea mai mare pedeapsă a lui Dumnezeu pe care o vom lua-o pentru a nu mulțumi pentru cele primite. Că tot vrem, dăm aia, dar nu zice nimeni, bă, dar prosti, Doamne, slavă ție că m-ai ajutat. Ce o să facă Dumnezeu? O să mai strige odată. Cu a nevoie vor intra bogați în împărăția lui Dumnezeu. Și este un cântec și o vorbă populară bătrânească. La moarte nu te duci nici cu sace, nici cu carul. Cu sicriu și cu groapă, atât. Acolo nu iei avere, nu iei casă, nu iei copii, nu iei aur, nu iei argint. Aceea trebuia să-i cheltuiești în viață prin milostenii. Și apostolii s-au înspăimântat toți. Doamne, păi dacă e așa, cine să mai mântuiește? Uite o întrebare pentru acasă. Cum cine să mai mântuiește? Toți care ascultă cuvântul Dumnezeu și se îndreaptă viața. Ăia să mântuiesc. Că spune Dumnezeu, ce nu-i cu putință la oameni, este cu putință la Dumnezeu. Adică Dumnezeu este în măsură să le lumineze mintea că pe lângă viața boemă și mondenă, trebuie credință, trebuie și rugăciune, și fapte bune, și stăruință. Să nu ne jucăm cu focul, că pe pământ chem pompierii, dar în iad nu mai sunt pompieri, acolo sunt draci chinuitori îndelung. Focul e veșnic, iadul e veșnic, moartea e veșnică, pedeapsa e veșnică și din Dumnezeu bun devine Dumnezeu drept. Și așa se încheie un capitol al Scripturii despre viața omului. În ce te voi găsi, între aceea te voi lua? Te-a găsit în baie? Ai să faci baie și acolo. Te-a găsit în biserică? Ai să fii în biserică și acolo. Te-a găsit cu cartea de rugăciune în mâini? Așa vei face și dincolo. Te-a găsit în păcat și acolo vei sta la prăjit păcat. Adică păcatul înseamnă moarte veșnică și iad veșnic. Deci, cum te voi găsi, așa te voi judeca. Este răspunsul nostru personal care nu-l poate schimba nimeni.
este exact ca legea dată de un prefect. Domnule, vreau casierul meu să nu fure, că dacă îl prind, îl dau afară. Cum te-a prins cu prima chitanță afară? S-a dat demisia. Tu poți să-i reproșezi ceva, știai de dinainte că asta e cererea. Așa și Dumnezeu. Nu-l putem acuza de răutate sau de lipsă de milă sau de lipsă de bunătate sau de omenie sau de milostivire față de noi atâta timp cât ne-a lăsat viața fără număr, că noi nu știm anii noștri, îs în mână al Dumnezeu, unul 100, alții 70, alții 60, dar ne-a spus cum te voi găsi, așa te voi lua și cum te voi găsi, așa te voi judeca. Trezvia noastră este una singură. Nu vrei să fii desăvârșit? Păzește poruncile. Vrei să fii desăvârșit? Ai puțină trezvie să fii găsit în ceasul morții într-o poziție care să-ți convină. Și când spun poziție care să-ți convină, fain ar fi să te găsească stând cu psaltirea în mână sau cu cartea de rugăciuni, nu țapă de băutură la bufet, cum spun babele din prorocia lor, citire. A, păi, părinte sărac, așa i-a fost scris. Sigur că da. Când l-a născut mama sa, Dumnezeu și-a scris pe fruntea lui, mă, tu să bei până crăpi. Nu! Noi decidem asta. Deci, cum te voi găsi, așa te voi lua. Amin.